Primul război mondial a început în iunie 1914, când, sub pretextul asasinării arhiducelui Franz Ferdinand la Sarajevo, Austro-Ungaria atacă Serbia. Cauzele profunde ale războiului erau însă imperialismul și colonialismul, naționalismul din centrul și estul Europei. Cele două alianțe implicate în conflict au fost puterile centrale, formate din Germania, Austro-Ungaria și aliații, și Antanta, formată din Anglia, Franța și Rusia. România s-a aliat cu Antanta în 1916. Marea conflagrație a arătat pentru prima oară omenirii adevărata fața a războiului, lipsită de aura eroică. Pentru soldații de rând a însemnat o viață de mizerie în tranșee, suferință și moarte. Acest film își propune să prezinte viața soldaților simpli în timpul conflictului, modul în care se adaptau noilor condiții de viață, departe de familii, de casele lor, de ocupațiile zilnice. Pe front, oricât de eroic pare acum să tragi cu o pușcă sau să ataci inamicul, erau șanse foarte mari de a muri, deci războiul este o afacere proastă. În război, chiar dacă unii obțin ce vor, marea majoritate luptă pentru a face mândră țara și pentru a obține libertatea. În timpul războiului, soldații stăteau ascunși în tranșee care erau săpate în pământ și înconjurate de sârmă ghimpată. Acolo își petreceau zilele, așteptând următorul atac inamic sau ordinele de ofensivă. Acolo dormeau, mâncau, pansau răniții, scriau corespondența pentru a mai trece vremea. Înainte de atac, soldații își curățau armele. Aceștia purtau o cască protectoare, o jachetă și pantaloni de camuflaj, opinci sau cizme în picioare. Soldații stăteau la umbra copacilor, camuflându-se în natură, de unde trăgeau cu mitraliera. Soldații dormeau pe front, în câmp, cu iarbă pe post de pat, cu un rucsac pe post de pernă, neavând pături care să le țină de cald, fiind îmbrăcați cu hainele pe care le purtau întotdeauna. Unii mai norocoși dormeau și locuiau în corturi, mâncând pe o bancă și o masă făcută manual, iar corturile fiind formate dintr-o pătură așezată peste un cadru de lemn. Dimineața ei se spălau într-un șgheab cu apă, aceasta fiind mizera lor igienă. Mâncarea era puțină și era cântărită cu o mică balanță, improvizată dintr-un băț și 3 sfori. Hainele le erau spălate într-un vas, iar apa, fiind puțină, era turnată cu un pahar. Pentru a se proteja, soldații construiau niște adăposturi din crengi de brad, în care se înghesuiau mulți oameni la un foc pentru a se încălzi în timpul iernii. În timpul liber, ei puteau fuma o țigară sau să stea la taifas, așezați pe iarbă, neavând mese sau scaune. Spitalele erau niște clădiri dotate cu numeroase paturi, pline de răniți, de diferite suferințe, mai ușoare sau de multe ori imposibil de vindecat. Medicii sau simpli asistenți roiau în jurul răniților, salvând multe vieți, însă uneori toate eforturile erau fără speranță. Răniții erau duși în spitale pe niște tărgi, având mari șanse să moară pe drum. Chiar dacă scăpau cu viață din război, un glonț în picior la vremea aceea putea însemna pierderea membrului, în cazul infecțiilor, urmată de o viață în cârje. Moartea era omniprezentă pe front, cadavrele erau îngropate deseori fără nume la căpătâi, în timp ce familia primea în scris trista veste a dispariției celor dragi. Ofițerii păreau mai bravi decât soldații, aceștia purtând haine mai curate și mai elegante, monocluri și medalii.
După război, supraviețuitorii se îmbarcau fericiți să-și revadă rudele îndurerate de plecarea lor, care îi așteptau în gară, neștiind dacă mai trăiau sau nu. Bucuria revederii era însă copleșitoare. Un război nu poate aduce în niciun caz lucruri bune, cu toate că pentru unele țări ar putea însemna eliberarea. România a obținut după primul război mondial Transilvania, realizându-se astfel România Mare, deoarece țara fusese aliată cu Antanta, învingătoare în conflict. Să nu uităm însă că unitatea națională s-a realizat cu sacrificiul uman uriaș al bunicilor și strămoșilor noștri.